Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. În legătură cu o situație care e în mintea ta sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaje. Deja a început prima carte să iasă, a ieșit o arcană majoră. Bun, la baza pachetului avem un 10 de bâte, 7 de bâte. Poate, știu eu, cineva s-a ambiționat prea tare aici și a luat prea multe responsabilități pe cap sau cineva se crede mult prea tare și atunci se trezește cu o povară pe cap, da? Poate să fie și că cineva aici a avut curajul și a jucat. Fie la mai multe capete, fie a încercat să manipuleze, pentru că se vede clar acest element aici. Însă, ce văd eu aici e, pe de altă parte, foarte mult curaj, foarte mult potențial pe care tu îl ai, să duci ceva foarte greu în spatele tău. Poate ești într-o perioadă în care te simți obosit, ai foarte multe lucruri de făcut, simți foarte multe responsabilități asupra ta. Pentru tine avem îndrăgostiții, da? O legătură cu zodia Gemeni. Poate, știu eu, pentru tine discutăm și despre o perioadă în care ai de luat decizii importante între minte și inimă. Este și o perioadă în care pui suflet în tot ceea ce faci, pur și simplu iubești tot ceea ce faci, îți pui sufletul acolo și ce mai văd eu important e că e posibil să ai un cuplu în jurul tău care să aibă un rol important, da? Și aici m-aș referi la prieteni, familie, persoane apropiate. Mai văd, bineînțeles, că unii dintre voi e posibil să mergeți pe două direcții, da? Sau, știu eu, să faceți echipă în acest moment cu o persoană și e ca și cum vă unește o pasiune sau vă unește poate chiar dragostea, da? Bun, hai să vedem despre ce este vorba cu îndrăgostiții. Peștii, da? Deci, uite, unii e ca și cum aveți o foarte mare încredere aici privind dragostea. Unii din contra poate v-ați pierdut încrederea în legătură cu dragostea. Și ce mi se pare interesant, poate să fie și un moment în care, uite, faci tot ceea ce îți stă în puteri pentru a ajunge la belșug, la abundență. Pentru unii văd foarte multă tăcere într-o relație de cuplu, e ca și cum nu se comunică foarte eficient. Și văd aici, uite, și o persoană care se simte singură, rănită, abandonată, da? Cineva care e lăsată deoparte, în special o femeie. Mai vreau un mesaj, totuși. Ok, avem vulpea. Deci aici poate să fie vorba și despre o persoană șireată, o persoană vicleană care a trădat în dragoste sau poate pur și simplu să fie vorba și despre cineva care evită să comunice. Cineva care se comportă ca un copil. Hai să vedem. Pentru casa ta avem lumea, frumos. Aici văd foarte clar faptul că te afli într-o perioadă de noi începuturi, te afli într-o perioadă bună, că și cum te simți bine în casa ta, te simți bine în familia ta, simți că ai tot ceea ce îți dorești. Unii poate vă pregătiți de o mutare sau de o călătorie împreună cu familia. În alte cazuri simt aici că ești într-o perioadă în care ai reușit să închizi o etapă karmică privind familia sau privind ideea de căsătorie. Dar văd, bineînțeles, pentru unii dintre voi și un succes foarte mare. Avem mătura și femeia. Deci e ca și cum, uite, ai făcut curățenie generală în viața ta, în casa ta. Poate chiar în plan personal să discutăm și despre un moment în care ai reușit să te eliberezi de ceva care te apăsa. Însă văd și un mesaj, un apel telefonic pe care e posibil să-l primești de la o persoană supărată, retrasă. Pentru alții din contra. Aici văd că este și o răceală, adică și cum nu comunici suficient cu rudele, nu comunici suficient cu persoanele apropiate ție. Mai vreau un mesaj. Aripile, da? Deci aici e ca și cum te înalți, da? E ca și cum îți cresc aripi. E o perioadă în care eu așa simt să-ți transmit că ești foarte hotărât sau hotărâtă. Pentru că, repet, aici e vorba de o apăsare foarte mare pe care o simți.
E ceva foarte greu pe care îl duce în spate. În curând puterea, în curând o provocare, fie în dragoste, fie o provocare legată de profesie. Pentru unii dintre voi m-aș gândi aici și că cineva vă poate cere ajutorul într-un moment limită, dar poate să fie aici și ceva care se petrece și care pur și simplu vă pune răbdarea la încercare. Hai să vedem despre ce este vorba. Uite, aici o carte, un drum. Da? Deci e o provocare legată de un drum pe care fie tu îl faci, fie cineva face drumul ăsta către tine. Avem o travă, tentație. Provocare, uite, care pentru unii dintre voi are legătură cu niște vicii pe care cineva le are. Deci o persoană aici care are niște vicii. O persoană care poate avea niște probleme, iarăși mai văd aici cu o mașină. Aici ceva legat de lichide. Sau de o vreme umedă. Ia să vedem. În curând, dragilor, eu văd aici, nu știu, și o întâlnire care e ca și cum se repetă la Indigo. Deci parcă ai mai avut discuția asta cu persoana aceasta. S-a mai întâmplat așa ceva. Deci nu-i prima dată când au loc astfel de schimbări. Ai vrea un mesaj. În curând, uite, o întâlnire cu cineva. Stai la masă cu cineva. Ai o discuție importantă cu cineva. În viitor, împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Ce mai văd aici în viitor e faptul că vei întâlni o femeie importantă, o femeie care are o influență mare asupra ta și care te-ar putea ajuta. Mai văd în viitor un moment de confort. Deci poate să fie și că vrei să-ți iei liber sau vrei să te relaxezi, vrei un moment pentru tine. Mai văd, bineînțeles, pentru unii și o veste importantă care poate să apară de la o șefă sau de la o femeie suspusă. Dar pentru alții mai văd clar și o realizare. Văd aici în viitor o persoană fidelă, sigură pe ea, cineva care merge încet și sigur. Este vorba despre o persoană care e foarte feminină din fire, dar e foarte puternică în același timp. Uite, e cineva care nu se grăbește, cineva care merge aici cu viteza melcului. Mai poate să fie și o realizare foarte mare pentru tine după o așteptare foarte lungă. Sau faptul că reușești aici să depășești un obstacol foarte mare, un obstacol foarte puternic. Poate e o femeie care se mișcă mai lent sau o femeie care e mai răbdătoare din fire sau poate pentru unii să fie o femeie ușor mai înceată la minte, dar e o femeie cumva pe care vă puteți baza. Deci ce văd aici, uite, avem câinele, sicriul și masca. Deci pentru unii eu m-aș gândi că toată situația asta poate avea legătură cu sfârșitul unei etape în care cineva a fost mințit sau cineva a purtat o mască, cineva nu a arătat cu adevărat ce simte. Ce nu știi tu e 9 de spade. Tu nu știi aici că e cineva foarte stresat în jurul tău. Omul ăsta nici nu doarme noaptea. Își face tot felul de gânduri, visează urât, se stresează pentru că are foarte multe lucruri de făcut. Sau poate să fie pur și simplu și cineva care gândește foarte mult și nu face nimic. Și normal că stresul se amplifică. Da? Dacă ai 7000 de probleme în minte, că le faci și nu te apuci și faci practic, normal că stresul ăla se menține acolo. Hai să vedem. Ce nu știi tu? Ursul și globul. Cineva, uite, e un personaj aici foarte puternic. Doar că e cineva care are momente în care este prezent în viața ta, are momente când pleacă din viața ta, dar în același timp este o persoană cu influență, este o persoană care se mișcă lent. Poate e cineva care își face tot felul de gânduri, fie în legătură cu partea spirituală, fie este o persoană care pur și simplu vrea să știe mai multe despre viitorul său, despre încotro se îndreaptă, despre relația sa, despre viața sa. Cineva care
Uite, schimbă direcția la 180 de grade. Da? Cineva care trece printr-o întorsătură foarte mare în viața sa. Din punct de vedere profesional. Poate e cineva care se simte și izolat sau o persoană care e undeva suspusă și nu știe cum anume să te abordeze sau nu știe cum anume să ajungă la tine. Dar uite, omul ăsta nu prea poate să treacă peste. Deci un om extrem de stresat, cu enorm de multe probleme pe cap. Repet. Și avem ancora. Ce nu știi tu? Uite, o hotărâre pe care omul ăsta trebuie să o ia și probabil din acest motiv este extraordinar de stresat. Și ca și cum se duce undeva, să caute informații, să se uite cineva în tarot, ascultă o citire, ascultă un horoscop, deci ceva face omul ăsta. Ascultă muzică persoana asta, da? Și încearcă norocul. Poate să fie o persoană mai sensibilă din fire aici, o persoană mai artistică. Dar, repet, mie tot îmi apare și o hotărâre pe care omul ăsta o ia. Uite, e ca și cum nu mai are timp, da? Nu mai are timp și nu știe ce să facă. Bun, hai să vedem ce spune și tarotul ăsta. Ce nu știi tu? Ce cu personajul ăsta stresat aici? Inamicul și dorința. E cineva care e posibil să se gândească intens la tine, cineva care te dorește, cineva care stă, te pândește, te verifică. Dar este și o persoană bolnavă de dragoste. Vedeți că aici ai un personaj care nu e foarte sincer și se știe pe el cum este și atunci crede că toată lumea e la fel. Adică e o persoană care se știe ce face, doar că în același timp face și investigații în legătură cu oamenii din jur. Ce nu știi tu? Poate persoana asta nu vrea să afli ceva în legătură cu o întâlnire pe care a avut-o sau pe care o are. De asemenea, omul ăsta e puțin stresat aici în legătură cu niște minciuni pe care le-a spus. Și avem câinele, fidelitatea și scrisoarea. Pe de altă parte, omul ăsta e foarte stresat aici. E ca și cum așteaptă o veste, dar nu face nimic, doar așteaptă. De asta mi apare și stresul ăsta. Cadoul, moartea și căsătoria avem aici. Poate omul ăsta are de finalizat ceva și este teamă. Uite că văd totuși noroc, bani, casă, adică ceva e aici. Ceva mare este de la mijloc. Ce nu știi tu? Ceva legat de o sumă mare de bani sau o investiție mare. Da? Omul ăsta se stresează. Pe neașteptate, 4 de cupe. Pe neașteptate, un refuz pe care fie tu îl primești, fie tu refuzi pe cineva. Văd aici o persoană plictisită, obosită, care simte nevoia să se odihnească, simte nevoia să se retragă, simte nevoia să dea un pas în spate. Avem cheia și inelul. Pe neașteptate, uite, e ca și cum cineva găsește o soluție la ideea, la o relație sau la o colaborare. Doar că 4 de cupe mie mi-apare și un refuz. E ca și cum e o soluție care nu convine cuiva. În alte cazuri, poate să fie aici un secret care se află și atunci e o persoană căreia nu-i place. E ca și cum se află despre o distracție a acestei persoane pe care a avut-o. Sau se află despre ceva important ce a făcut. Ia să mai vedem. Mai vreau un mesaj. Coasa și copilul. Pe neașteptată, uite, parcă e un sfârșit și un nou început. Poate să fie și ceva legat de o persoană nouă care apare. Posibil să fie vorba fie despre o persoană mai tânără, ca și vârstă biologică, sau o persoană cu un aspect fizic mai tânăr. Sau o persoană care este pe interior, da, mai tânără, are un suflet de copil, e sinceră persoana asta. Ia să vedem noi. Pe neașteptate. Ei, o femeie cu ceartă și cu judecată. Ei, pe neașteptate aici e o femeie care poate să povestește despre o problemă pe care o are. Sau un scandal, da, care e undeva anume.
Avem căsătorie și constanță. Poate să fie și că cineva aici în jurul tău în continuare refuză ideea de relație serioasă sau poate să fie cineva care apare și care are gânduri serioase, doar că totuși mi-apar aici niște așteptări înșelate. Ce o să te mire? Regele de monede, ok, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Ce o să te mire aici? Are legătură cu un personaj foarte stabil, foarte sigur pe el. Este vorba despre o persoană care fie se ocupă cu partea financiară, fie este vorba despre o persoană care pune foarte mult accent pe sănătate, pune foarte mult accent pe planul fizic. Ia să vedem ce cu regele ăsta de monede. Ăsta e mai încăpățânat. Ce o să te mire? Ok. Cineva care găsește o soluție. Sau cineva care vrea să treacă pe teritoriul tău. Cineva care vrea împăcare. Cineva care vrea să găsiți un punct de mijloc, o cale. Doar că, uite, e un om mai certăresc din fire sau e un om care se află într-o perioadă de furtună a vieții sale, adică are niște probleme personajul ăsta. Hai să vedem ce o să te mire. Avem oglinda și cineva care urcă. Poate cineva aici care încearcă să se folosească de o situație anume, cineva care, mă rog, cineva care pe de altă parte îți poate face și complimente. Uite, văd aici o veste bună legată de dragoste. Hai să vedem ce o să te mire. Avem buchetul, da, și calea. Un cadou pe care îl primești sau cineva care vine de la drum cu ceva anume. Doar că, repet, e un personaj foarte confuz. Ia uite, cineva care te sună. Ce o să te mire? Avem văduva, sfârșitul și supărarea. Deci cineva aici care e foarte supărat sau supărată în legătură cu un sfârșit. Călătoria și preotul. Deci cineva, nu știu, care parcă vine la tine să ceară un sfat. Poate să fie și că cineva aici își dorește să meargă undeva, într-o excursie, într-o călătorie, într-un loc sfânt, într-un loc încărcat din punct de vedere energetic. Poate omul ăsta și eu are și o pierdere surpriză. Ia să vedem noi ce spune acest oracol. S-a întors o carte. Avem delfinul. Și că bani pe care îi câștigi în mod neobișnuit din ceva ce tu ai făcut în trecut. Aici, nu știu, poate ai uitat, ai făcut și tu o faptă bună și acum îți vin banii. Și avem trandafirul. Romantismul este în aer. Opa! Și cu dragoste. Au ieșit multe mesaje. Aici ce nu știi tu? Uite, avem un tigru. Cineva care face ceva riscant. Cineva care își asumă o șansă. Sau cineva care își încearcă o șansă. Deci e o persoană puternică totuși. Și aici ce mai avem? Avem așa, cheia. Succesul vine la problemele tale. Apoi avem oul. Triumf asupra problemelor sau asupra obstacolelor. Deci e un triumf aici, o realizare pentru tine. Și avem cineva nou intră în viața ta. Ok. Un proiect nou, ceva nou. Apoi avem inimă, iubire, afecțiune profundă și grijă. Apoi avem un buchet, complimente de la un admirator.
Și aici avem vacanță. Foarte frumos. Deci aici niște vești foarte interesante care apar. Dar eu zic că lucrurile aici cumva merg într-o cu totul și cu totul altă direcție. Ce mai văd eu? Totuși văd și o persoană frustrată sau o perioadă de frustrări și, nu știu, niște lecții aici care trebuie ascultate. Pentru că avem așa, noutăți despre o naștere sau despre noi afaceri, noi oportunități. Deci e clar, aici e vorba de niște noutăți foarte plăcute. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.